Tocmai bun pentru a-și lua zborul albina și a-și colecta nectarul acela curat și aerul, nu mai zic, plus că suntem departe de oameni, departe de ce înseamnă poluare, ce înseamnă zgomot intens și mai ales pe albine le ajută foarte mult acest aspect, mai ales că acolo țin foarte mult la materialul meu biologic. Tocmai ăsta a fost și unul dintre motivele pe care m-am izolat oarecum într-o zonă care nu au mulți acces, sunt mai lupus singuratic, să spun așa, dar tocmai în ideea de a da continuitate materialului meu biologic, pentru că îl dețin de la bunicul meu și țin morțiși să rămână tot în familie.